Însuți cel ce-și bine cu dința firii omenești și prin milostivire trânsa închipuindu-te, încinge-mă pe mine cu puterea cea de sus, ca să stric ție sfântă e biserica cea însuflețită a slavei tale prea curate de oameni iubitori. Pentru
suspinuri neîncetat ziua și noaptea petrecând, și trupul topindu-ți cu priveghe și cu posturi, Dimitrie, a lui Belial sprânceană ai surpat prin smerenie. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Eva pune ascultare de pom atingându-se, moartea a adus urmașilor, iar prin ascultarea ta, iată roaba Domnului, ai odrăznit viață veșnică lumii, născând Fecioară pe Hristos Dumnezeul nostru. Luminându-ți strălucirea venirii tale, Hristoase, ai umplut de bucurie marginile lumii cu crucea ta. Luminează inimile celor ce te laudă cu dreaptă credință, cu lumina dumnezeieștii cunoștinței tale. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, luceafă luminata toată lumea ta. Al minunilor, dar primind toată boala, tămăduiește la toți cei ce năzuiesc cu credință la tine. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi. Minunată a fost viața ta, înțelepte părinte, și mutarea ta minunată s-a arătat. Minunată a fost și aflarea ta, ieșind din apa lomului, ca o comoară de mare preț. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ai bisericii părinți din apă trupul tău ridicând cu cinste, tot poporul cu bucurie să ta veselindu-se și cu cântări și laude l-au pus în biserica din Basarac lui Dumnezeu ca un dar primit. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ieșiți și stați de față toți ritorii și cei învățați, de faceți Fecioarei cununi frumoase de laudă, că stă de față acum slăvind pe cei ce cântă minunile ei cu credință dreaptă. Părinte Fiule și Sfinte Duhule cel drept, miluiește-ne pe noi cei care ne stăpânirii tale. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Maica Domnului Fecioară, umbrindu-te Duhul Sfânt, ai născut pe Dumnezeu fără ispitire de bărbat. Și ai rămas Fecioară după naștere, ca și mai înainte de naștere. Înțeleg.